Uitați pe ce am dat la Kaufland la o încărcare electrică. Este un Tesla Model S într-o culoare total aparte. Este o culoare, un fel de verde, dacă se vede pe cameră, un fel de verde combinat cu violet, combinat cu roșu, combinat cu, depinde în ce parte stai, combinat și cu partea de albastru. Vedem ce frumos arată modelul. Este de la cei de la Smart Drive și vedem că este un Model S pe 100 de 800 de cai putere. Apropo, dacă doriți să vă cumpărați un model, aveți și partea de test drive și partea de ride test și partea de alte închirieri. Serviciile noastre, cele de la Smart Drive, constă în curse private, de business, evenimente, platforme, ride sharing, delivery și transport internațional. Închiriere de mașini, servicii de biciclete, montare biciclete electrice. Dacă doriți, puteți să sunați la numărul acela. Dar culoarea, revenind la culoare, este extra de demențială această mașină. Extra de demențială. Vedem sus, este un negru. Bate și soarele un pic, sper că se vede culoarea total nemaipomenită. N-am mai întâlnit-o pe nicio altă mașină această culoare. Haideți să vedem și interiorul și cum se deschide. Vedeți cum se apasă să se deschidă și care este feeling-ul. În interior este totul foarte, foarte minimalist, să spun așa, dar cu linii foarte rotunjite. Foarte, foarte rotunjite. Vedem panoul central, tableta centrală, bordul și volanul mașinii. Plus piele. Este piele această mașină și are indicativul pe 100. În rest este foarte, foarte, vedem și Instagramul celor de la Smart Driver. Puteți să-i accesați sau puteți să intrați pe pagina de internet smartdriver.net. E incredibil este culoarea, deci am mai văzut partea de Tesla Model S, dar nu am mai văzut așa ceva. Vedem că este cu mânel retractabil. Cu mânel retractabil. Roți sunt cauciucuri de 19-245. Este într-adevăr o nouă experiență această mașină. Haideți să vedem și de pe scaunul șofer, scaunul din spate, cum se vede această mașină. Foarte mult loc la picioare. Și este foarte ergonomic. Foarte, foarte ergonomică este mașina. Și vedem că nu are ramă la geam. Iar de pe locul șoferului vedem că acum se încarcă și vedem două pedale, este electrică și foarte mult spațiu. Foarte mult spațiu. Este soft close, dezvoltat de cei de la Mercedes în prima fază în anii 90, dar adus la rang de artă de cei de la Tesla. Este o mașină foarte, foarte unică prin culoarea care o are această mașină și prin felul în care culoarea pică și pe spoiler
și pe bara și cum sunt realizate farele. Incredibil, incredibil, dar adevărat.